Bună, sunt Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face ruladă cu banane și frișcă, blat de vanilie umplut cu budincă și banane, totul învelit în frișcă. Un desert pe care îl ador și îl fac ori de câte ori am banane în casă. Haideți să vedem ingredientele și modul de preparare. Pentru blat vom avea nevoie de 6 albușuri, 6 gălbenușuri, 6 linguri de zahăr, 6 linguri de făină, un plic de praf de copt și un plic de zahăr vanilinat. Începem cu albușurile pe care le batem în spumă cu mixerul. Apoi punem zahărul treptat și continuăm să le spumăm. Când au devenit lucioase, adăugăm restul ingredientelor. Punem gălbenușurile, făina, praful de copt și zahărul vanilinat. Omogenizăm totul bine. Dăm blatul la copt în tava unsă în care am pus și foaia de copt până când e rume deasupra și s-a desprins de margini. Între timp ne ocupăm de budincă, pentru care vom avea nevoie de un plic de budincă de vanilie de 40 de grame, 5 linguri de zahăr și 400 de ml de lapte. Amestecăm praful pentru budincă cu zahărul și 3-4 linguri din cantitatea de lapte, încercând să nu avem cocoloașe. Restul de lapte îl punem pe foc. Când începe să fiarbă, dăm focul la redus și punem compoziția pentru budincă în el. Amestecăm cu o lingură de lemn continuu până se îngroașă. Apoi o luăm de pe foc și o lăsăm puțin să se răcească. Când blatul e copt, îl scoatem cu tot cu foaia de copt din tavă, îl desprindem de pe foaie, apoi o rulăm păstrând și foaia de copt. Acum o lăsăm la răcit. Când blatul s-a răcit, îl derulăm și întindem budinca pe el. Punem banane în mijloc. Mie mi-au încăput 2, dar depinde de cât de mare e tava pe care o folosiți sau de cât de mici sunt bananele. Rulăm blatul înapoi, dar de această dată lăsăm foaia de copt deoparte. Acum tot ce mai avem de făcut este să batem în spumă 500 de ml de frișcă. Îmbrăcăm întreaga ruladă în frișcă și ornăm după cum dorim. Eu am ales să folosesc poșul, apoi am pus felii de banane și frunze de mentă pentru a adăuga puțină culoare. Blat pufos, banane, budincă și frișcă, toate merg perfect împreună. După câteva ore la frigider, crema de budincă primește guste de la banane și rulada devine și mai delicioasă. Dacă v-a plăcut rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!